Băi, mai e puțin și vine iarna, n-avem lemne, n-avem jumări. Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod din Căruța cu Proștii. Vreau să încep acest episod cu un clip mai vechi, trimis de un abonat, care este foarte amuzant. Postam mai des, după cum am mai zis, doar că m-am apucat de sală și am avut destul de puțin timp liber. În următorul clip îl avem pe un bărbat foarte nervos care încearcă să facă niște scheme. Întotdeauna când găsesc o bagnotă pe stradă sau oriunde, mă bucur foarte mult pentru că mai am bani de țigări de una alta. Și astăzi am găsit una. Un pescar. Bună seara! Cum i-ați prins ceva? Nimic? Dar la ce dați? La muie. Hai să-mi bat. Poi sono tutti i giorni nei campi bianco, sai lo bianco, Gata, am găsit și CIA-ul. Să-mi bag pula, lucrează acta la ei. Uite-l. Ăsta prinde nemții, bulgarii, chinezii, francezii, indonezii, pe mama, pe măta și nu mai știu cine. Am găsit și un clip mai vechi cu o băbuță care zice o poezie destul de amuzantă, doar că înjură foarte mult. M-a trimis mama la luci, canicul m-a făcut, vin la canicul lui și vin la liticul lui și am avut noroc de pulă cu a intrat în crăpătură. Colombian la lutării, s-a strânit o futării, când m-am dus și eu să fut, a rămas cu pula în lut. Fata lui Mășucu ăsta chis o jura că nu bea lapte și-o băut ochelizări, eu crescut la chis de păr. Fata lui Mășu Matei s-a suit cu scarantei și s-a rupt scara cu ea și-o chicat în pula mea. Toată copiile nu s-a să dădea cu săliuța, să dădea pe ușa tiză, eu intrat un ac în tiză. Zic și băi, moșule, că iată, ia ca năcheză scopată, moșule, dar nu-i păcat, numai vârful l-am băgat. Mai ai? Zic că nu m-am mai putut, iarbă în chizdă mi-o crescut, șase eu un pui de gâs că să-mi pască iarba din chizdă. Doamne, cine iarbă și să vă buzele chizdii la rădăcina pulii. Ele, mă! Ele! Nu vorbește, mă! Ia rățești la ea! Cam atât și pentru episodul de astăzi. A fost cam scurt, dar sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, vă rog să dați un share pe Facebook, pentru că mă ajută foarte mult. Doamne, iubi, ai auzit că e la mod acum sexul în ureche? Doamne, fată, dar nu-i periculos dacă rămâi surdă. Doamne, fata, până acum ai rămas mută!